Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Cel rău va încerca mereu să ne rătăcească, să ne ducă în rătăcire. Gândește-te că Adam și Eva erau în locul cel mai potrivit pentru ei, în grădina unde Dumnezeu l-a pus, grădina Edenei. Cel rău, trecând prin șarpele, a făcut totul ca ei să fie scos din grădină. Scuze. Deci cel rău va cauta să fii scos, să te scoată de unde Dumnezeu te-a așezat. Și ceea ce văd astăzi este că într-o anumită măsură, dușmanul nostru a reușit să ne scoată din contextul împărației lui Dumnezeu. Adică credem în Domnul Iisus, avem o viață religioasă, dar conceptul împărației lui Dumnezeu este scos. Sau am fost scos din el, sau mai bine spus, n-am lăsat scos din el. Subiectul cel mai despre care Domnul Iisus a vorbit cel mai mult a fost împărație. Chiar când a vorbit despre pocăință, zice, pocăiți-vă căci împărația este aproape. Deci chiar și pocăința, vorba de pocăința în legătură cu împărație. Nu a predicat pocăința pentru pocăință. A predicat pocăința pentru că venea împărație. Și în timp ne-am lăsat scoși de acest concept împărație. Suntem în cartea Esterei, unde învățam ce se întâmplă într-o împărație. Și am ajuns la punctul unde regele a păstrat ce era mai bun, ce era mai frumos. Ultima zi, a 7-a zi. Aici am ajuns. Dar mai sunt multe de spus, dar aș vrea să citesc un text mai întâi din Marcu. În această dimineață, pentru a începe, vreau să-ți arăt ceva. Hai să citesc în limba română. Franceză o să fie după. Ok. Marcu 12. Versetul 24. Drept răspuns, Iisus le-a zis: oare nu vă rătăciți voi din pricina că nu pricepeți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu? Acum, este un răspuns care Domnul Iisus spune la niște saduchei, la versetul 18, saduchei care zic că nu este înviere, au venit la Iisus și l-au pus următoarea întrebare. Și întrebarea lor este, într-un fel, o întrebare capcană, din punctul lor de vedere. Era o întrebare capcană, prin care aveau să demonstreze la Domnul Iisus chestia asta cu învierea morților este o absurditate. Se credeau ei deștepți. Și au negat că nu există învierea morților și vin cu anumite argumente. Acum, saduchei erau niște lideri religioși. Din vremea lor erau oameni de elită, aveau acces la Scriptură și totuși împreună cu Scriptura erau în rătăcire. Pentru că nu înțelegeau nici Scriptură, nici puterea lui Dumnezeu. M-aș fi așteptat că Domnul Iisus să spună doar, nu înțelegeți Scriptura. Nu. Zice, voi nu înțelegeți nici Scriptura,
și nici puterea lui Dumnezeu. Deci aici puterea lui Dumnezeu e pusă lângă Scriptură, împreună cu Scriptură. Și ceea ce dușmanul a reușit să facă într-o anumită măsură este să scoată, să facă această separare, încât mulți creștini cred că există doar Scriptură. Când vorbești de puterea lui Dumnezeu, ei nu știu că există. De aceea, când se manifestă puterea lui Dumnezeu, există o parte a creștinătății. Dacă văd manifesta puterea lui Dumnezeu, prima lor reacție o să fie, e un duhul rău, asta este o învățătură ciudată, nu știu ce. De ce? Pentru că ei nu cunosc puterea lui Dumnezeu. Tot ce li s-a spus este studiază Scriptura. Nu li s-a spus că există puterea lui Dumnezeu. Și la Domnul Iisus zice că poți să ai Scriptură și să rătăcești împreună cu Scriptura dacă nu înțelegi corect. Dar zice, mai este un alt aspect care e foarte important de înțeles, este puterea lui Dumnezeu. Și există o parte din creștinism astăzi care au zis, nu există puterea lui Dumnezeu. Bineînțeles, nu o spun așa. Okay? Cine o să zic, da, Dumnezeu e puternic, a făcut cerurile și pământul, este atot puternic, așa, sigur, vor spune asta, dar de fapt ce spun ei este sub formă de slogan. Nu este un slogan, dar ce spun ei este sub o formă de slogan, la fel cum un om politic spune un lucru frumos, dar care el sigur știe că nu o să facă asta. Scuze. Deci saducei zic, nu există așa ceva, cum se numește învierea morților. Unii zic, nu există așa ceva, vindecare divină. Nu există așa ceva, eliberare de demon. Sau nu există așa ceva, demon care să oprime, să atace pe creștini. Da? Sau nu există așa ceva, cum ar fi darurile Duhul Sfânt. Da, nu o spun exact cu cuvintele astea. Dar de fapt asta spun. Unii din creștini asta spun, nu, asta nu există. Și ei sunt în rătăcire. Pentru că nu înțeleg nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Puterea lui Dumnezeu. Iisus. Știi de ce? Numele Iisus. Știi de ce Biblia zice și, cum zici, s-a renumit, se répandit. De ce, hai să zic, de ce Domnul Iisus s-a făcut cunoscut? Deși El s-a născut miraculos, îngerii au vorbit s-a arătat pastorilor, au venit magi, dar până atunci foarte puțini oameni îl cunoșteau pe El. Dar când vestea despre El a început să se răspândească, știi de ce? Nu pentru că cunoștea foarte bine Scripturile. La început. Vestea lui a început să se răspândească. Până când se întoarce din pustie după 40 de zile, este îmbrăcat cu puterea Duhului. Asta îl face cunoscut. Și atunci, dacă înțelegem Scripturile, dacă chiar Iisus El însuși, când a fost pe pământ, ca să fie cunoscut, trebuia să fie îmbrăcat cu putere, cum noi astăzi putem să credem că putem să-L facem cunoscut fără putere? E o problemă undeva. Dacă ucenici care au fost după El, ca să-L facă cunoscut, Petru și Ioan se duc, de exemplu, la acel templu și văd acel loc și zic, în numele lui Iisus, ridică-te, și El se ridică, manifestarea puterii lui Dumnezeu. Oameni vin și ei predică, noi nu am făcut asta prin puterile noastre.
dar Dumnezeu dovedește sau Dumnezeu a proslavit numele slujitorului său, Iisus Hristos, și începe să predice și oamenii se pocăiesc. Cum l-a făcut cunoscut? Cu putere. Dar noi astăzi am scos ce înseamnă puterea lui Dumnezeu. Sau am lăsat cel rău să ne păcălească, să scoatem asta și credem că putem trăi viața creștină fără puterea lui Dumnezeu. Bineînțeles, nu se spune așa direct, cum zic acum. Dar multe afirmații, de fapt, asta spun. Nu există așa ceva. Nu, asta nu există. Oh, Seigneur. Când scoatem această dimensiune care se numește, sau acest aspect care se numește puterea lui Dumnezeu, undeva e un aspect al Scripturilor care nu am înțeles. Și nu numai atât, ne scapă ce înseamnă puterea lui Dumnezeu. De exemplu, sunt creștini, dacă vor asista la întâlnire unde brusc cineva cade pentru că e demonizat și unul vine și scoate demon, vor fi panicat. O să zic, dar ce e asta? Dar oare este biblic? Și totuși am citit Evangheliile. Mare parte din ceea ce facea Domnul Iisus, asta e. Elibera oameni de puterea demonilor. Și din nou, vezi, ajung aici. Dar de ce ajung aici? Pentru că din nou văd că nu, cum să zic, nu se vorbește, nu s-a vorbit îndeajuns. Și din cauza ignoranței în aceste domenii, există anumite aspecte din viața noastră unde rătăcim. Pavel spune lucrul următor la Corinteni, zice, noi nu suntem în neștiința planurile lui, vorbind de dușmanul, ca să-i dăm un avantaj în franceză sună, în limba română probabil e alt cuvinte, dar ce vreau să spun, când nu știm planurile, realitatea lumea, împărației întunericului, când nu știm, deși Domnul Iisus ne vorbește despre ea, când nu știm, El deja are un avantaj. Fii sigur de asta, că nu știi. Unii se cred deștept, zic, nu vreau să știu despre asta, că o să fiu în pace. Nu. E deja în casa ta și tu nici nu știi. Că nu știi despre el, are deja un avantaj. Adică, abia încep aici pentru a vorbi de un alt aspect. Că regele, pasajul cel mai bun la sfârșit, dar trebuia să încep aici cu Saduhei și cu faptul că putem avea Scriptura și rătăcim și rătăcirea nu este doar când nu înțelegem Scriptura, dar e și când nu înțelegem puterea lui Dumnezeu. Ce ziceau Saduchei? Ziceau că nu există învierea morților și pentru a argumenta, o să termin cu gândul ăsta și o să închei. Pentru a argumenta, ei spun așa. Iată, era un frate. Și-au făcut ei un film. Și se că, parcă îi văd așa foarte deștept. Zic, el zice că hai să îl prindem noi. Uite, era un frate s-a căsătorit, a murit și cum în obiceiul sau în tradiția lor, fratele lua, dacă nu a lăsat, soțul nu lăsase urmași, fratele se căsătora. În fine, știți povestea sau puteți să citiți și zice, erau 7 fate. Toți s-au căsătorit cu femeia aceasta, n-au lăsat copii și ei toți au murit
Și dacă există învierea morților, pe la învierea morților, a cui soție va fi? Sunt într-o rătăcire. Pentru că ei au luat lucrurile de pe pământ și le-au dus și au vrut să le aplice în lumea care vine. Sunt în rătăcire pentru că ei cred că lumea care vine este exact lumea în care suntem, cu diferența că te trezești tu dincolo de moarte. Ce mare rătăcire! Dar ce vreau să arăt aici? Au luat realitatea casniciei, familiei, cum este pe pământ, și au vrut să o aplice la lumea care vine. Și Domnul Iisus zice, sunteți în mare rătăcire. Deci rătăcirea este și să scos un lucru din locul lui și vrei să-l aplici unde nu se aplică. Tot așa, e ușor să rătăcim dacă noi ne scoatem din conceptul împărăției lui Dumnezeu. Și vrem să aplicăm ce se aplică doar când ești în împărăție. Vrem să le aplicăm în afară contextul împărăției, suntem în rătăcire. Că noi nu suntem în împărăție. Și am mai vorbit despre asta. Pentru a fi în împărăție, trebuie să înțelegem mai întâi ce este împărăție. Domnul Iisus zice, dacă cineva nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția, așa, apoi zice, nu poate intra. Înainte să intri, trebuie să vezi. A vedea înseamnă înțelege, a pricepe. Da? Nu poți trăi împărăția lui Dumnezeu fără să o înțelegi. Asta înseamnă, dacă nu înțelegi împărăția lui Dumnezeu, nu zic că nu ești creștin, dar probabil trăiești o viață creștină în afară contextul împărăției. Pentru că nu ai cum să fii în împărăție. Adică nu trăiești în împărăție dacă nu o înțelegi. Aici nu vorbesc de faptul că Biblia zice, când ai fost mântuit, ai fost luat din împărăția întunericului și transportat în împărăția luminii. Dar poți să fii în împărăția luminii și gândești încă în afara contextului împărăției. Evrei erau în afara Egiptului. După ce au fost eliberați, dar ei gândeau încă castraveți, ceapă, usturoi, ciolani din Egipt. Bine, ei nu mâncau ciolani. Hai să zic pulpa de vită din Egipt sau ce mâncau ei acolo. Nu mai erau în Egipt, dar gândeau încă ca și în Egipt. Dar dacă l-ai primit pe Iisus, ai fost luat de întuneric, transportat în împărăția luminii. Dar în mod practic, în viața ta de zi cu zi, dacă nu ai văzut, dacă nu ai înțeles împărăție, tu, deși ai fost transportat în împărăția luminii, mintea ta funcționează încă într-un mod care nu este compatibil cu împărăția lui Dumnezeu, de unde pleacă multe frustrări. Pentru că te aștept la anumite lucruri, nu se întâmplă pentru că modul tău de a gândi nu este compatibil cu împărăția. Ești creștin, crezi în Domnul Iisus, dar te întreb, trăiești viața ta creștină în contextul împărăției sau în afara acestui context? Multe probleme pleacă de aici. Multe rătăciri pleacă de aici. Creștin, dar în afara contextului împărăției.
Dumnezeu să ne ajute. Que Dieu te bénisse.